Stăpân și slugă este o parabolă deghizată într-o povestire de iarnă în care doi oameni își înfruntă demonii sub colții gerului mușcător. Era o zi obișnuită la curtea lui Vasile Andreici Brehunov, negustor înstărit și iscusit, care, pe la jumătatea secolului al XIX-lea, trăia într-un sat dintr-o gubernie din centrul Rusiei. Avea o fire pusă pe căpătuială, era mereu frământat de cum să mai încheie o nouă afacere care să-i mărească averea. Aflase de o dumbravă de vânzare într-un sat, la nu foarte mulți kilometri departare. Negociase cu proprietarul în zilele din urmă, obținuse un preț bun, dar se temea să nu-i o ia cineva înainte și să cumpere pădure. Așa că se hotărâ să pornească într-acolo cât mai degrabă pentru a nu scăpa din mână profitabilă afacere. Era ziua praznicului Sfântului Nicolae, iarna rusească și intrase în dreptul. Nikita, singurul slujitor care nu era mahmur în acea dimineață, fugi într-un suflet să înhame calul la sani. Nici acesta nu era ușă de biserică, dar de lăsata secului jurase să nu mai pună pe limbă pic de vodcă, cel puțin pentru o perioadă. Cu excepția acestui banal obicei, Nikita era o fire blajină, grijuliu cu animalele gospodăriei. Nu punea la suflet faptul că stăpânul, Vasile Andreici, îl păcălea la bani, plătindu-i mereu doar jumătate din suma cuvenită. Unde ar fi putut să se ducă, mai ales de când în casa lui se propășise un dogar care de mulți ani era în grațiile nevestei sale. Cu toate că era zgârcit la plată, stăpânul se credea, în toată deplinătatea cuvântului, binefăcătorul lui Nikita. Sluga îi vorbea cu dragoste lui Muhortăi, Murgul Bălțat, care devine treptat cel de-al treilea personaj al povestirii. Băiatul stăpânului, moștenitorul casei, era fascinat de măiestria slujitorului față de animale și se ținea scai de el, mai ales acum când scosese sania. Vântul începuse să șuiere și să viscolească zăpada. Boierul petrecu mult timp să-și pună șuba de oaie și să se prindă cu cingătoarea la mijloc. Cu țigara în colțul gurii privi uimit când soția îi ceru să-l ia și pe Nikita, ca să nu meargă singur atâta drum. Copilandrul stătea agățat de sanie, dar când porniră, boierul se oțărâ la el și îl privi apoi cu dragoste pe când fugea împleticindu-se înapoi în curte. Pe unde aveau să apuce? Pe drumul spre satul Karamâșevo, care era mai lung, dar bine străjuit de stâlpi, sau s-o taie de-a dreptul peste câmp ca să scurteze distanța. Boierul știa una și bună, să ajungă cât mai degrabă pentru a încheia afacerea. Așa că aleseră calea mai scurtă, dar mai primejdioasă, iar Nikita nu a avut cum să se împotrivească. Vântul urla și troienea zăpada, maluri albe se ridicau în toate părțile. În scurt timp se rătăciră și Nikita plecă pe jos să găsească drumul bun. Rămaseră împotmoliți într-un șanț, ieșiră cu greu. Nu puteau vedea la 10 metri în față. Instinctele rudimentare ale boierului îi abătură de la drum câțiva kilometri, până în satul Grișchino. Nici țipenie de om pe uliță, doar haine țepene puse la uscat se vedeau prin curți. Un mujic apărut de niciunde, era Isai, cel mai destoinic hoț de cai, care fu cum se cade și îndrumă în direcția bună. Deși fu de părere că mai bine noptează acolo, Vasile Andreici nici nu vrut să audă. Trebuia să ajungă în satul Goreacichino, ca să nu-i o ia altul înainte. Porniră iarăși la drum. Începuse să se întunece, viscolul bătea necontenit, fortificațiile albe creșteau în jurule. Întâlniră o sanie cu petrecăreți învăluiți în aer de vodcă. Poate că nici ei nu știu unde se duc. Boierul trăgea de hățuri în alte părți față de unde voia să o ia calul. Se rătăciră din nou. Ajunseră a doua oară în satul Grișchino. Realizară că merseseră în cerc. Opriră în dreptul unei case mari cu fronton de cărămidă, unde se vedea lumină la ferestre. Bătrâna gazdă îl cunoștea pe Vasile Andreici. Îi pofti pe drumeți înăuntru, chiar dacă erau prinși în supărătoare discuții legate de destrămarea familiei. Bătrânul avea 4 fii însurați și dezbăteau inevitabila împărțeală a averii. Petrușca, un nepot cu spirit care nu scotea capul din singura carte din casă, îl conduse pe Nikita să-l priponească pe Muhortăi în grajd. Blândul slujitor ceru iertare celorlalte dobitoace cărora le stricase somnul, iar câinele fu ultimul care acceptă scuzele.
Înăuntru, Vasile Andreici nu putu să refuze ospitalitatea unor păhărele de vodcă. Nikita își încălzi lângă samovar mâinile degerate și începu să dea pe gât, unul după altul, pahare mari de ceai cald. Boierul refuză și de această dată să înnopteze. Petrușa îi conduse o parte din drum, iar la despărțire recită enigmatic: "Furtuna acoperă cu ceață cerul." Și dispăru. Răchite înalte își unduiau capetele și erau luate drept copaci sau stâlpi care marcau drumul. Vremea câinoasă nu slăbi și prin întunericul sinistru pierdură iarăși drumul pentru a treia oară. Calul se opri brusc în fața unei prăpăstii, iar Nikita, care coborâ din sanie să cerceteze zona, căzu în abisul de zăpadă. Stăpânul strigă de la adăpostul culerului înalt și călduros că trebuie să se întoarcă în sat. Nikita, revegit de frig, văzu că muhortăi n-ar mai fi rezistat și hotărâră să campeze acolo, între margini de prăpăstii. Vasile Andreici își scoase țigările să fumeze, semn rău prevestitor în povestirile lui Lev Tolstoi. Nikita legă hulubele de la sanie cu o curea și le înfipse în zăpadă, ca să fie vizibile de la distanță pentru orice eventualitate. Apoi trase de sub fundul boierului o pătură pe care o așternu peste spinarea calului. Sluga își făcu un culcuș în zăpadă, iar stăpânul se cufundă în șubele sale în fundul saniei. În timp ce Nikita se cuibări în zăpadă acoperit cu o pânză de sac, pe Vasile Andreici nu-l luă somnul și nu neapărat din cauza vântului care urla pe deasupra lui. Gândurile se duseră la pădurea pe care o găsise la preț bun, la târguiala pe care avea să o poarte cu proprietarul pentru a mai scădea ceva ruble, la milioanele vecinului Mironov. Apoi îi veniră în minte soția și copilașul cel drag, moștenitorul averii sale. Stăpânul se perpelea în sanie, se deschise la nastrul șubei ca să vadă cât e ceasul și se înspăimântă că era doar miezul nopții. Se gândi apoi la Nikita, care era prost îmbrăcat, ar fi tras ponoase dacă ar fi murit înghețat mujicul. Ar fi vrut să ia pătura de pe cal, să-l învelească pe slujitor, dar avea o mână degerată. Poate că ar fi trebuit să rămână în căldura casei din Grișchino. Consumă toate chibriturile ca să-și aprindă o țigară. Urletul unui lup răzbătu până la ei și îi îngheță sângele. Spaima puse stăpânire pe el. Se hotărâ să înhame calul și să ajungă undeva, chiar dacă era întuneric și era dezorientat. Plecă fără să-l trezească pe Nikita, care își dădu totuși seama ce se întâmplă. Boierul merse un timp pe spinarea armăsarului slăit de puteri. Vântul fluiera pe lângă gulerul șubei. Începu să aibă vedenii. Pe linii, care se tot aplecau, erau luați drept copaci. Negurile drept acoperișuri de case. Se împotmoliră într-un nămete. Calul fugi, iar stăpânul rămase pradă unor cumplite suplicii. Gândurile îi fugiră la pădure, la gospodărie, la familie. Cine avea să se îngrijească de toate acestea? Îngână o rugăciune. O forță nebănuită îl împinse mai departe până când descoperi urme de copite în zăpadă. Ajunse în cele din urmă înapoi la sanie. Acolo îl descoperi pe Nikita, care era degerat de fric și învelit doar cu o pânză de sac. Slujitorul îi rosti încetișor câteva cuvinte cu limbă de moarte. În sufletul lui Vasile Andreici apăru o lumină. A avut parte de o bruscă epifanie. Un simțământ curios puse stăpânire pe el. Datoria lui era de acum să nu-l lase să degere pe Nikita. Și pe măsură ce se îngrija de această treabă, cu atât spaima mai scădea. O fericire neprevăzută îl însufleți. Dacă Nikita e viu, înseamnă că și eu sunt viu, se gândi boierul învăluit de simțăminte pe care nu le mai încercase până atunci. Se lipi de sluga moartă de frig, se acoperiră cu șuba groasă ca să le țină de cald. Vasile Andreici puse un picior pe celălalt râu. Se văzu pe el însuși întins într-un pat, îi trecură prin fața ochilor, ca purtate de viscol, imagini cu pădurea de cumpărat, cerdacul casei, copilașul care avea să-l moștenească. Dar, mai mult ca orice, voia acum să se îngrijească de Nikita, să-i ție de cald, să nu-i se întâmple ceva. A doua zi dimineața se trezi doar Nikita. Simțea ca prin vis o greutate în spinare. Era trupul țeapăn al stăpânului. Stătu așa mult timp, până spre amiază, când mujicii zăriră vârful hulubelor și veniră să-i dezgroape. Se miră că și pe lumea cealaltă oamenii strigau tot la fel ca în satul lui. Muhortăi avea țurțuri la nas și nu mai putea acum să necheze.
Sătenii îi descoperiră la 200 de metri de drum, pe marginea unei râpe. După 2 luni de spital, Nikita ieși cu mai puține degete la mâini, dar mai trăi încă 20 de ani ca lucrător cu ziua și pasnic. Pe patul de moarte își aminti de sacrificiul fostului stăpân, își iertă soția, își luă rămas bun de la copil și se trezi în cealaltă viață, unde nu se știe dacă este mai bine sau mai rău, dar se spune că fiecare va ajunge odată și odată să descopere singur asta.